Salutare, fraților! Azi să mă învăț cum să spargeți bedrock-ul. Pentru cei care nu știi să spargeți mult mai ușor bedrock-ul. Nu cum îl spargeți de acum. Știi? Bine, și că îl poți sparge, numai că ți-ar lua mult timp. Hai să vedem. Punem un cazan și powder snow. Bro. Stați, dacă nu mă credeți că chiar se sparge, bine, vă puteți la Canix. Eu nu de acolo știu, vă pot, ați văzut? Fix acolo era? Și nu mai e. E super tare că poți merge acum peste bedrock. Iar să te joci cât vrei tu. Da, și ce nu înțelegem? Ce trebuie să facem? Pentru că nu înțeleg. Nu se. What? Muriți, da, hogliri. Muriți. Și acum hai să ne mișcăm puțin și pe creativ să vedeți 1.16. Pentru că pe aici ne doresc să vedem doar chestii 1.16. Și pentru cei care nu știți, o să vă arăt două tutoriale. Fiți atenți. Dacă aveți mult TNT și sunteți nu încep, ok? Și știți doar să faceți o fermă de creeper sau de mai mulți monștri. Da? Pentru cei care nu știți, ne ducem la setări în caz de sunteți de pe telefon. Dacă sunteți pe laptop, până la layer 20 ceva trebuie să stai maxim. Da, e F3 dacă ești pe laptop. Cred că e F3. Amen. Nu prea adevărat să dau. Dacă vreți să fie mai easy, timp ce mine să nu se spawneze monștri. Și o confirmation, gata. Bă, nu bine asta mine în cazul sau puteți. What? Stați o secundă. Ce era aici? Wow. Aici e cartof într-o vază. Din motivul ăsta. Right. Ok. Asta este. Isabela să mă ingres. Să fiți aproape la bedrock. De pe la layer 19 nu o să găsiți prea multe. Sau cred că e bine și până la un layer 19. Că TNT o să spargă, cred că până la layer 24, 23. Da, faceți aici în drum. Ca... Pentru ce mi-a început să vă asta, știi? Hai că prezentăm 3 chestii. Că mi-am amintit de una. Și ar trebui să găsim pe aici niște netherite. Nu am găsit. Nici o bucățică. Nici o bucățică. Bă, bune, să nu găsești și tu o bucățică.
Da, deci chiar nu e nicio. Asta-i, dacă am minat pe la Pedro, nu cred că niciodată n-aș reuși să găsesc din ăla. Te fix pe aici, poate găsi. Dacă. What? Asta pe urmă, cuburi. Nu înțeleg unor. Oh, vedeți? Am găsit netherite. Asta e vreau tot ce vreau. Deci pe la layer-ul 19, scuze. Sunt măcar 2 bucăți? Deci mai multe bucăți care le găseam erau vreo 3. Cel mai puțin erau pentru mine. Pentru ultimul trick avem nevoie. Stai că mai e. Atâta? Mă rog. Am eu niște legate. Puneți aici, ok? Leather armor. Doar leather, man. Atât. Doar. Ok, deci nu știu să. Am vedeți că nu se ne mai face așa. Hai să ne dăm acum pe survival. Fără papucii, ok? Wow. Vedeți. Și uitați, odată ce ne punem ăștia, și noi putem acum merge și pe el. Sau de-aia am crezut că știu să fac un lucru acum. Bedrock. Sărim cu bedrock. Avem fix. Fix în el de mai mult damage. Poate o să fie mai mult cu nu știu. Yes, dude. Let's go. Și cred că ăsta ar fi ultimul trick. Și și vă puteți face o casă. Mai greu cu casă. Chestia asta este aici că pe loc ești în nether. Te va ajuta mult să nu-ți mai ia cu damage. Ia zis că funcționează. What? Dar acum fără papuci, ok? Ca idee. Bine, nu știu dacă la început neapărat o să găsiți powder nou. Hai, nu să-l găsiți, dar nu știu că să găsiți. Să atenți, acum fără leather, ok?
Da, și by the way, nu se consideră vulnerabilitate. Bă, stai că trebuie să ne urcăm pe aia. Fiți atenți că dacă n-ai papuci, nu te poți urca. Stai că putem lua asta. Ce se întâmplă? Deci e atât de interesant ce am văzut eu acum, ochișorul meu. Da, care o pun aroșie. Asta nu l-am de mână, un pele. Nimeni nu cred că o să o pună asta pe survival, chiar dacă o să vedeți voi tot felul de nebunii. Deci, da. Stai, ca să fiu sigur că ăsta nu e un bug. Nu zic cu Powder Snow, dar să fim sigur că nu e bug în care ca și nu ții pic de damage. Da, deci nu e poate. E tare. Și uite că ne-am aruncat de acolo. Așa că eu am fost Răzvan. Să nu uitați un like și un subscribe. Am crezut că o să fie de câteva minute. Adică 1 minut, 2, dar uite că n-a fost. Mi-a dat atâta timp. Și o să vă anunț. Dacă o să mai găsim niște chestii noi, eu o să vă anunț. Așa că eu vă zic pa. Stați că n-a mers. O secundă, fraților.